Ca să-mi revin. Ca să-mi revin, că m-am pornit și am văzut ce... butonul trebuie să-l opresc. La ea e greu până se pornește, că după aia, Doamne... E, greu, mă pornesc repede. Ce piesă e asta? Asta este o piesă scrisă exact pentru mine, se și vede, e foarte rusească, de Liviu și Roxana Elecheș. Na, eu vreau să-mi scrie ceva românește, dar tot rusește le-a ieșit. Asta este, mă trădează sângele. Corect, ai multă treabă, uite, am o listă cu... cu dorințe de ale tale. Da. Deci, marți, ai la Godot Ce ne spunem că nu ne vorbim. Da. Asta tot am vrut să o văd. Da, vino să te râzi. N-am ajuns. Pe 27 e Boeing Boeing. Da, încă vino să te râzi. Da. Încă se joacă da, Boeing Boeing. Da, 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 și tot cu casa închisă. Pe 28, asta trebuie să ajung. Dezbracă-te, vreau să-ți vorbesc. Vino să te râzi. La Elisabeta și în aceea seară Russian Night. Da, pe 28 neapărat reluăm concertele cu muzică rusească. Da? Da, Zăpăceală Nebunie. Și după aia sâmbătă și la Teatrul Național. O premieră nouă de-a mea, Orchestra Titanic. Cu o distribuție super, ți-ar plăcea foarte tare. Da. Cu Mihai Constantin, cu Claudiu Blonț, cu Mișu Călin, cu Richard Buvznovski și cu moi. Și cu dumneavoastră. Na, ce? Da. Și duminică Magic Național, tot la Teatrul Național. Na, ca să vezi câtă treabă fac. Mamă, câtă treabă fac. Și asta doar săptămâna viitoare. Iată! Doamne, dacă nu mă laud eu, cine am mai zis chestia asta, dar nu pot să nu o povestesc dacă din nou s-au încropit spectacole de Russian Night. Tania și Gașca, ei prestează piese rusești. Știi că Marian face gemeni? Clăparul? Da, el, nu nevastă sa, el. Că el este mai stresat, da, Marian Hâncu face în iarnă, în ianuarie gemeni. Mai botez, deci am, cred că, 60 pe listă. Dolănescule! De... E bune? Așa da. Că să-l iei cu binișorul dacă-l vezi. Marian, cu oftalmologa? Da. Nu știm noi. Uite că ai reținut. Mă rog, am fost într-o seară la... pe vremea când aveam toleranță mai mare la alcool. Mai mâncam și o flecă de carne. Acum la salată. Ce-ar merge la salata asta? Apă chioară, ce să mă... Am fost și după două piese în forță, cum începe Tania Popa, se uită către zona barului și îi strigă la microfon chelnerului: adu și mie un pahar cu ceva ce beau rușii, de la de beau rușii. Și ăla i-a adus un mare pahar cu apă. Plat. Să se otrăvească a mea pe scenă și alta nu. Bă, zice, de asta beau rușii când în lume, nici în cizme nu ține apă. Și cam așa încep serile de Russian Night și continuă până la ultimul om care nu stă la 30 de grade față de sol. Mulțumim tare mult, Tania Popa! Și eu vă mulțumesc că v-am văzut! Pe Facebook și pe Instagram, nu? Ai un cont pe Instagram? Da, și pe pagina de Facebook, să băgați ochii, că mi-am mai făcut o pagină, nu zic nimica, dar unde spun tot ce fac la atelierul meu de creație vestimentară, eu singură, cu mânuțele astea două. Ah, e și croitoreasă cât nu e la da. Aoleu, parcă ești mărgineanu, nu mai am zice croitoreasă, nu, creez. Și nevastă zice la fel. creatoare de cârpițe. Artistă. Artistă. Să vii să-ți curtezi pantalonii. Și zgârcită, că și-a făcut singură rochia de mireasă. Bun. Pentru că pot, nu că zgârcită, pentru că pot, de-aia mi-a făcut singură rochia de mireasă. De unde știi? Era și normal. Opa, opa. Dar n-am cântat eu. Nu mai avem secrete. De acum niște ani din Spania, dintr-o vară, când ai trezit-o cartierul de milionari. Dar știi că am făcut 10 ani acum. Da, 10 chiar. Ani. Păi m-am căsătorit. Am făcut în sfârșit și nuntă, nu din nou. Pe atunci n-am apucat. Ai jurămintele, cum se zice, dragă. Da. La 10 ani ce nuntă? E nunta de... Nici o nuntă, că eu n-am făcut nuntă, în general, n-am făcut, că noi ne-am căsătorit prea repede pe NV. Și am făcut acum petrecerea, petrecerea, marea petrecere. L-ai dus și pe ăsta la biserică? L-am dus acum 10 ani, ca să fiu sigură. La biserică l-ai dus acum 10 ani. Acum... L-am dus, păi cum puteam să cununci să botez atâția? A, acum ai dat doar cu cârțo. Vezi? Da. Ai, că mai am un fir de voce. Noastră, da. Amalia!